Bun găsit, sunt Ela Stângă. La CS Turnul Severin, Dumnezeu cu mila, problemele continuă chiar dacă jucătorii sunt în vacanță. Evident, dificultățile financiare par și mai grave în condițiile în care majoritatea fotbaliștilor și-au depus memorii pentru a deveni liberi de contract. Incert este însă și situația contractuală a antrenorului Nicolo Napoli. La conferința de presă de după jocul cu FC Brașov, antrenorul Nicolo Napoli a ridicat din nou problema datoriilor pe care clubul le are față de jucători. Probleme financiare care pun sub semnul întrebării și prelungirea contractului cu Nicolo Napoli, un contract care expiră pe 15 ianuarie. Vedem în săptămâna viitoare ce se facă, vorbim cu primăria, ce se facă cu eu. Deci ai un contractul care mi scade 15 de gennaio, dar vedem ce face primăria, ce ambiție are, ce program are, atunci eu plec de aici. Din păcate, încă nu apar semne că s-ar dori ceva cu CS Turnul Severin, fiind probleme mult mai mari și mai importante în această perioadă decât sportul de performanță severinean. Fotbaliștii de la CS Turnul Severin își au zborul ca păsările migratoare după Alex Zaharia și Cosmin Vancea pleacă la Galați. Ultimul a semnat contractul din postura de jucător liber. Cu atât mai surprinzător este transferul lui Vancea la Galați, cu cât existau solicitări pentru o posibilă plecare acestuia în străinătate. Sunt primele dezertări dintr-o listă care, din păcate, se pare că va fi destul de mare. Ceea ce părea a fi doar un zvon se confirmă. Oțelul Galați, după Alexandru Zaharia, l-a transferat și pe Cosmin Vancea, dar din postură de jucător liber de contract. Atacantul severinan a semnat pe 2 ani și jumate cu Oțelul Galați și se pare că va fi urmat și de alți jucători care și-au depus memorii pentru a deveni liber de contract. În acest timp la primărie se caută ceva soluții pentru a se menține echipa cel puțin până în vară, în acest sens purtându-se discuții și cu doi investitori greci. Așteptăm însă și ceva concret pentru că de prea mult timp avem parte doar de vorbe, mai ales acum că s-a încheiat campania electorală. Și apropo de ea, faptul că nu s-a mizat deloc pe echipa de fotbal în lupta electorală, pe mine mă face și mai sceptic privind viitorul lui CS Turnul Severin. De domnul să mă înșel. Atât pentru astăzi la rubrica Sport. Eu sunt Ela Stângă și vă dau întâlnire luni pentru noi informații, bineînțeles din sportul mehedințean. Să aveți un weekend liniștit. Numai bine pe luni!